Uite, suntem în martie și eu mănânc cu ele pe porumb. Toate cu alea. Măresc așa. Obița mică. Obița mea. Am pus pe grâu. Păi ce să faci? Fugi de aici că faci urme. Ei, capra mică! Au ce bagă porumb. O săptămână nici n-am vrut să le mai aduc, că m-am supărat pe ele. Era și noroi. Dă țonțonel. Dă-pe aia. Țonțonel. Oaia. Dă capra mică. Opa, atât. Las-o, hai încoa. Mi-a fătat și o capră, mi-au avut doi. Un țap și o iadă. Țapul e al lui Mihai, iada e a mea. Și am înțeles cu el, iedele le cresc eu toate. Și el oprește țapii, dar bine, le țiu vreo săptămână și le trec pe lapte praf, că el vrea să mulgă și el caprele și să facă și el teremea acum. Acu până în Paște să caută mai tare așa și e prins, că pe urmă tot ce cum... Da. Uite alea care zbiară caprele alea e toate care se vede. Uite o bălană, uite, fata așa aia. Fata din picioare, aia e la altă tot la fel, din picioare a fata. Nici nu s-a pus jos. Mai e vreo 2-3 să vede. Acum, urgent. Vreo 2 roșii, o neagră. Le spui la lume și zice, nu crede, uite acolo le vă arăt pe viu. Care vrei să vezi? Biții! Asta e tot a mea. E duță de asta, s-a făcut frumușiere. Uite bălana aia, tot a mea. Mai muțică. Ce zice că moare asta vara, ce era vai de cap. Și-a dat drumul. Uite, vinetele astea două ale mele, asta nu e a mea. Roșia. Astea două. Recuaștele astea două. Ale mele. Hei! Dă înapoi, berbicul. Pișcă-l. Pișcă-l. Dă-i. Dă-i, mă. Pișcă-l. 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 Pișcă berbicul. Pișcă-l. Pișcă-l că e hoț. Hopa. Așa, bravo. Așa. Capra mică. Uite de capra mică. Așa. Dă oaia mică. Oaia mică. 12. Așa, eu știu care e oaia mică, care e capra mică. Știu. Știu tot. Tot cum. Așa, eu sunt deșteptul lui tata. Și îl iubește. Așa. El e și micul. Da. Uite piciorul ăla. Uite-l ca doaia așa. Cred că e de paralizie pe partea stângă. Haide, îl ține îndoit, nu simte degetele. Se duce cam târâș și n-a fost bușit pe partea asta, de la coloană. Și tocește de ea că îl duce târâș. Ce să-i fac? Băi, ce-i mic? Tontonel, capra mică. De capra mică. Așa, bravo. Uite și balana aia cu coarte, tot a mea. Acolo, se face frumușele. Ai o balană acolo, vânăta aia care se uită acolo. Nu știu dacă e țapul ăla cu vânăt al meu, cu galbenea aia acolo. Tot am câteva și eu. Anul ăsta, dacă mi ajută Dumnezeu, fac mai multe. Tonțonel! Dă-i! Wow! Bă! Hai coa! Hai la tata coa! Opa, bă! Vino aici! Așa. Cine crede că în martie mănânci pe porumb? Și mai ține că uite dacă a mai plouat, e ud, nu are ăștia, porumb e porumb destul pe jos.
Dacă nu are, e mai prost cu grâul ăsta, cu uite, iese grâul. Aia puțin, e o mână de ui, lețiu cu țonțonel, nu mă vai, mă descurc. Bonda, am mai luat-o și pe ea după mine, că pe aici e mai fereal așa, nu prea golan. Nu prea întreabă cu lumea. Ce să-i fac? Îi mai iau și când pot, n-am ce să-i fac. Uite, balana asta, fată, o să-l dă și asta de picioare capra asta. Nu vrea să păie jos deloc, nebună. E udătură. Ei! Vedeți ce face? Ce face duții mici. Și roșii astea au ce le puse. Poate și asta în noapte, mâine, gata. Ce-ți face arătările? Ia să vedem, ce face arătările. Duții mici. Hai bă, că nu ți bate nimeni, stai cu mine. Uite, duții mici. Ha. Ăla negru e roșu, nu e negru. E țap, hai albe e iad. Bici. Ce face, fă, arătările? Ai grijă de ei, fă, acolo se sugă. Așa, fă, fă-i curaj, fă. Așa, bici. Hai că se ia plec. Fată, fă, și tu. Nu plânge după ei de la alta. Păi nu e aici ei, când îi face. Nu faci tu doi, nu cred că faci doi. Măcar unul ca lumea. Așa, fetiță, pă, iedu și pe urmă vorbim. Da, am desat și cu mine, bag acolo. Așa.